dragilor! Astăzi vin cu o prăjitură caramel, așa am botezat-o eu. Dacă iubiți caramelul, urmăriți această rețetă. Pas începem cu laptele pe care îl aducem la punctul de ferbere, în care adaug 60 de grame de unt, topim untul în lapte. Pasul următor, aici am 5 ouă, peste care adaug 100 de grame de zahăr. În acest moment adaug și untul cu lapte și mixăm compoziția. Se mixează până avem această spumă densă. Apoi mai adaug 15 grame de praf de copt și 250 de grame de făină. Am să schimb paleta la mixer, dumneavoastră depinde cu ce mixați. Făina oricum trebuie să o mixăm încet. Dacă o mixați cu mixerul, se mixează foarte încet, atent. Dacă nu, cu o paletuță de silicon, ușurel, din partea de jos se aduce făina în partea de sus, mixând cu manevre fine, ca să ne străduim compoziția să rămână pufoasă. Să vă arăt ce compoziție obținem. Deci avem o compoziție, cum observați, este pufoasă, spumoasă. Așa trebuie să obținem compoziția. Compoziția o împărțim în două părți egale. Bine, eu o fac ochimetric, nu cântăresc, dar vedeți și dumneavoastră cum vă este comod. Vă este comod, cântăriți, nu faceți ca mine la ochi. O punem în tava în care doriți să gătiți prăjitura, de dimensiunea care o doriți. Deci împărțim în două. Se coace blatul la 180 de grade, în jur de 15 minute. Este un blat foarte pufos și se coace rapid. Nu necesită foarte mult timp să stea la cuptor. Compoziția rămasă, cât se coace blatul, pregătim a doilea blat, în care am adăugat 20 de grame de cacao. Fie împărțiți compoziția în două, care v-am dat-o eu, și separat, gătiți unul câte unul. Dar mie mi-e comod așa, mai rapid lucrez în felul acesta. Același lucru procedăm și cu blatul cu cacao. La fel se coace rapid, la 180 de grade, maxim 15 minute. Eu vă dau timpul maxim, dar verificați cuptorul dumneavoastră ce funcție are și cât de repede coace. Posibil să se coacă și mai rapid. Nu lăsăm așa, lăsăm Facebook-ul pentru câteva minute cât coacem platurile. Apoi ne uităm la comentarii din nou. Acum trecem să pregătim crema. Aici am pus la hidratat 7 grame de gelatină. Deci sunt două foi de gelatină pe care le lăsăm să se hidrateze în apă. Următorul pas este să pregătim sosul de caramel. Aici am 90 de grame de zahăr pe care îi pun la caramelizat. Amestecăm continuu și aici, în momentul, trebuie să stăm lângă cratiță sau în vasul în care topiți zahărul. Să fim foarte atenți să nu ardem zahărul, deci nu-l aducem la punctul ăla de caramelizare până este foarte, foarte maroniu. Că atunci avem un caramel amărui. De aia este foarte atent în momentul ăsta să stați lângă vas, amestecând continuu până îl aducem la punctul de caramelizare ideal. Deci în punctul acesta, când ajungem, avem așa un caramel frumos, cu o nuanță. Când începe să spumeze, să aveți un vas înalt și adăugăm 50 de ml de lapte. Atent, se toarnă, foarte atent. Așa, amestecăm continuu. În momentul ăsta oprim focul.
Așa, am creat sosul de caramel. Ați văzut, este un procedeu care se face foarte rapid, dar e important să stați în acel moment lângă vas, să nu scăpați de acel moment de caramelizare. Sosul caramel, adaug și foile de gelatină să se topească. Amestecăm. Caramelul fiind fierbinte, imediat se topesc. Așa, și acum trecem la pasul următor. Să pregătim crema. Aici am 600 ml de frișcă lichidă. Adaug 120 de grame de zahăr și sosul de caramel. Și acum vom mixa frișca. Să fiți foarte atent atunci când bateți frișca, la momentul când să opriți, că frișca are tendința să se taie. Deci, da, atent atunci când observați că deja s-a îngroșat, vă opriți, că dacă continuăm, după aia o luăm de la început. Vom monta prăjitura. Primul blat, am pus blatul de ciocolată, deci aici nu are o regulă care blat să-l puneți primul. Alegeți dumneavoastră care va ieși cel mai bine, ca să avem o bază tare. Eu îl însiropez cu lichior de mandarine, dar siropul este iarăși la alegere, depinde ce gust doriți să dați în plus acestei prăjituri. Eu intenționat îmi pregătesc diverse lichioruri, anume pentru prăjituri le fac. Mi-am pregătit unul mai mult din mandarine, care îl folosesc foarte des, dar am și din vișine, din cireș mai am, dar am hotărât la prăjitura asta să-l folosesc pe ăsta din mandarine, mi se pare la o prăjitură de caramel se potrivește cel mai bine. Deci nu este un lichior foarte tare, eu l-am făcut intenționat pentru prăjituri. Având alcool, este și un conservant foarte bun și în același timp este aromat și foarte, foarte dulce. Dar v-am zis, puteți face un sirop simplu, apă cu zahăr și în siropul ăla adăugați ce arome vă plac. Vanilie, nu mai știu, rom, dacă considerați că se potrivește, eu am ales eu ăsta. Deci nu este o regulă, încă o dată mă repet. Și acum punem o mare parte din cantitatea de cremă, ne lăsăm doar un pic pentru partea superioară. Prăjiturile se pregătesc cel mai simplu astea, blat peste blat, cremă, un decor acolo un pic și cu asta am terminat cofetăria. Nu ne complicăm prea tare cu prăjiturile. E un desert mega rapid, poate să-l gătească oricine. Nu necesită o mare pregătire și îndemânare ca să faceți o prăjitură. Dar știți sigur că este sănătos. Eu făceam genul ăsta de torturi pentru nunți când am lucrat într-o companie mai mare unde găteam mâncare pentru nunți. Numai că diferența este că acolo nu prea foloseam produse naturale, vineau cu sacul plin de prafuri care le amestecam într-un mixer imens de 100 și ceva de kilograme, adăugam apșoară, așa, după aia coceam acel amestec și ieșea un pandișpan super, super pufos și aromat. Făceam o cremă simplă de frișcă, mai puneam alte prafuri ca să dea arome acea frișcă și montam și aia era prăjitura pentru nunți. Glazuram și aia era tot, numai că se făceau în cantități industriale. Întindeam cam 50 de kg de cremă la zi. Asta pe puțin. Deci o tavă cântărea în jur de 30 de kg. Și cam asta era prăjitura pentru nunți. Dar acasă noi gătim cu ouă, cu lapte, cu frișcă, cu produse naturale și știm exact ce punem. De-aia vă sugerez să nu vă leneviți și când vreți o prăjitură pentru cei dragi, bați și ați gătit-o și e simplu și gustos. Și acum venim cu ultima cremă.
Apoi trecem să pregătim și glazura. Deci n-am finalizat aici. Glazură, pregătind 4 grame de gelatină, pe care la fel am pus-o la hidratat, este o foaie de gelatină, o hidratăm. 70 de grame de zahăr punem la caramelizat. Procedăm exact ca la primul pas cum am pregătit sosul. Deci stăm lângă vas, nu plecăm, să fim foarte atenți să nu ardem zahărul. E foarte important pasul ăsta. Să nu-l aducem la punctul ăla de caramelizare amăruie. Asta este ideea, să obținem un caramel dulce, nu amar. În acest moment, când observați că începe să spumeze, oprim focul, adăugăm 90 de grame de unt, amestecăm până topim untul și amestec continuu. După ce am topit untul, în acest moment adăugăm și gelatina. Se topește imediat, fiind totul fierbinte, fără probleme, se topește și gelatina. Prăjitura se pune după aia la congelator, o țineți cel puțin o oră. Dacă doriți un desen mai frumos, eu n-am avut răbdare, sunt foarte obosită când gătesc această prăjitură, normal se pune la congelator, o lăsați un pic să se înghețe, apoi turnați glazura. Dar dacă o faceți ca mine așa în 2 pași, 3 mișcări, o puneți după aia la congelator. Am porționat prăjitura, am uitat aseară să vă zic, deci se ține la congelator în jur de 2 ore, nu mai mult, apoi se ține la frigider ca o prăjitură normală. Eram prea obosită și îmi cer scuze că am uitat să menționez lucrul ăsta. Este o prăjitură foarte gustoasă, se porționează foarte frumos, eu am porționat-o în triunghiuri, dar o puteți porționa în diverse forme. Să vă arăt o formă, am porționat aici și dreptunghi, ca să vedeți că îi putem da orice formă dorim, se taie foarte frumos. Este o prăjitură, să zic eu, ieftină și se poate face multe bucăți. Din cantitatea care eu am menționat-o în rețetă, am scos 26 de bucăți, 26 de triunghiuri. Deci, cum vedeți, este o prăjitură pentru o petrecere, pentru o familie numeroasă. Să vă arăt, am să o porționez să vedeți cum este și la tăiere, se taie frumos. Eu vă recomand cu drag să gătiți și această rețetă.